Bună seara, doamnelor și domnilor, bun găsit! Iarna și-a intrat în drepturi cu adevărat în județul Gorj. Autoritățile au intrat în alertă, au fost puse în practică toate utilajele din dotarea primăriilor, s-a muncit pe brânci și zi și noapte, am putea spune, dacă este să ne luăm după ceea ce ne comunică autoritățile. Despre rezultatele acestei munci vorbim în această seară la Gorj TV cu invitatul meu, domnul Alexandru Zaharia, director edilitar a Târgu Jiu. Bună seara, mulțumesc pentru că ați onorat invitația. Bună seara! Cu dumneavoastră discutăm despre ce se întâmplă, evident, la Târgu Jiu. Vom face însă un adevărat maraton în această seară. O să vorbim cu foarte mulți oameni. Vorbim cu primari din toate colțurile județului Gorj, cu autoritățile, pentru că ne interesează să vedem cum s-au mobilizat pentru a face față acestor fenomene meteo nefavorabile. Domnule Zaharia, la Târgu Jiu v-am văzut, ce-i drept, destul de mult pe străzile orașului. Deja sunt o prezență obișnuită pe străzile municipiului Târgu Jiu, nu numai iarna, ci și primăvara, toamna, vara, pentru că majoritatea din activitățile noastre se desfășoară în aer liber, la vedere. Prestăm mai multe servicii pentru primăria municipiului Târgu Jiu, administrăm piețele, administrăm cimitirul municipal. Deci sunt o prezență, sper, și agreabilă și eficientă în același timp. Vis-a-vis de iarna care s-a lăsat mult așteptată, vreau să vă spun că, deși a debutat târziu, a debutat în forță, cu un cod portocaliu săptămâna trecută, o primă ninsoare aproximativ de 50 de centimetri și o a doua ninsoare, cea de dimineață, anunțată pentru orele 6, codul galben, dar până și codul s-a grăbit deja la ora 4 și un sfert ningea și a trebuit să ieșim în teren. Sperăm ca în jurul orelor 23 ninsorile să oprească, să ne permită să avem eficiență mai mare, pentru că în momentul când ninge, eficiența este ceva mai mică, pentru faptul că arterele principale trebuie tranzitate de mai multe ori, nu odată, că acest fenomen din soare este un fenomen instantaneu. Nu începe să ningă din 9 mai și să termină la Turcinești și noi cu utilajele ne ținem după din soare. Nu. Este instantaneu, trebuie intervenit. Și în mod logic avem și noi niște priorități, ca orice activitate, pentru că în primul rând trebuie să degajăm bulevardele principale unde se deplasează mijloace de transport în comun. Avem liniile de centură care sunt tranzitate de majoritatea mijloacele de transport care trec prin județul și prin municipiul Târgu Jiu, după care mergem pe străzi secundare și în final ajungem la controversatele alei mai înguste, capete de alei, dar nu rămâne nimic nerezolvat, pentru că acum când am plecat de la comandament am lăsat colegului meu, domnul director Mituțoiu, nota cu probleme deja primite pe 9.4 sau de la domnul primar direct, de la domneprimar.ro. Deci nicio problemă nu rămâne rezolvată. Vorbim de cantități impresionante de zăpadă. Vedem chiar acum în imaginile difuzate de colegii mei cum s-a lucrat astăzi, undeva în zona Victoria 2, dacă spun eu bine. S-a lucrat cu utilaje, vedem că zăpada este încărcată în mașini. Această activitate este o activitate auxiliară. Principala noastră sarcină și principala noastră activitate este să degajăm căile rutiere și pietonale, să asigurăm traficul. Dar trebuie să umblăm și la un pic de confort, pentru că avem cartiere care sunt foarte aglomerate. Ieri am reușit să intrăm în cartierul Hotel Gorj și în cartierul Popa Șapcă. Sunt două cartiere foarte aglomerate din zona centrală cu foarte multe autoturisme. Numai printr-o acțiune cât de cât reușită am dat posibilitatea cetățenilor să poată să-și parcheze mașinile. Astăzi am mai luat două cartiere, cartierul Traian și cartierul Revoluției, de unde prezentați dumneavoastră imaginile, și terminând mai devreme cartierul Traian, ne-am permis să mai intrăm și în cartierul Ile Caragiale, care de altfel este iar un cartier foarte, foarte aglomerat, cu foarte multe mașini, cu alei foarte înguste. Deci, în momentul de față, noi lucrăm atât la degajarea căilor rutiere,
dar intrăm și pe cartiere în așa fel încât să rezolvăm. De dimineață, de la prima oră, deja am băgat două utilaje special pentru cartiere, numai să rezolvăm problema aleilor principale să poată ieși din parcări. Am reușit să facem cam jumătate, iar pe schimbul de noapte colegii urmează să tranziteze și cealaltă jumătate din cartierele din municipiul Târgu Jiu, în așa fel încât noaptea, dimineața, cetățenii care pornesc către serviciu, copiii care pornesc la școală sau pe diferite alte probleme, să pot tranzita și cartierele cât de cât în condiții normale. Pentru că am ajuns la acest aspect, cartierele și cetățenii, v-aș întreba dacă ați simțit sprijin din partea târgujienilor, pentru că, sinceră să fiu, eu nu i-am văzut foarte des dând la zăpadă. Da, n-aș vrea să vă contrazic, să știți că există o legătură foarte strânsă. Noi avem în cadrul primăriei un birou care se ocupă în relație cu asociațiile de proprietari. Au fost anunțați administratorii, președinții de asociații, în mare măsură ne-au înțeles, au anunțat conducătorii auto să-și mai retragă mașinile pe alte zone, în așa fel încât să putem interveni. Să știți că eu merg foarte mult, eu știu, în decursul a 16-18 ore de program fac cam 400 de kilometri în oraș și localitățile componente și să știți că totuși au marșat. Mai sunt și cazuri, asta e, probabil că sunt în vârstă sau, eu știu, cu diferite boli și nu au posibilitatea să participe la această acțiune. Nu zic că n-or fi și cazuri de rea voință și așteaptă totul de la autorități. Noi, în măsura în care am putut, am degajat și căile rutiere pentru că avem la dispoziție o forță umană, pentru că Edilitara este o societate destul de mare, cu aproximativ 499 de angajați. Dar mai sunt și alte activități, pentru că noi avem și piețele. Depunem eforturi în așa fel încât am eliberat piețele să nu avem pic de zăpadă, pentru că deja piețele știți că sunt foarte aglomerate și nu ne permitem să stăm cu mormane de zăpadă în piața centrală sau în piața 9 Mai. Trebuie să acționăm și la cimitirul municipal, pentru că și acolo este o activitate. Mâine avem zi de târg și trebuie degajat atât la târgul de animale cât și la târgul de păsări. Sunt foarte, foarte multe zone pe care noi trebuie să ni le pregătim pentru... Noi știm cu o zi înainte, a doua zi, cam ce activități avem. Zona centrală nu trebuie să o neglijăm. Vă dați seama că fiind zona centrală, tranzitată de toată lumea, fie că se plimbă, fie că au probleme, trec prin zona centrală. Parcurile, de asemenea, sunt puncte, fie că sunt tranzitate la plimbare sau fie că scurtează, eu știu, parcul de la coloană către confecția, la fel trebuie să avem degajate aleile. Nu mai vorbesc trotuarele din zona centrală, trotuarele către grală, către toate instituțiile publice. Am dat o mână de ajutor și la unitățile sanitare, am intervenit și la spitale pentru accesul salvărilor și probabil și, eu știu, acolo unde mai au probleme de transport alimente. Ieri am dat o mână de ajutor unităților școlare pentru că, știți, au avut o zi pauză și au reluat școala. Da, și au curți unde ies copiii, eu știu, a trebuit să dăm o mână de ajutor. Nu ne-am dat înapoi. Am vrea să facem mai mult, sincer să fiu. Am vrea să facem mai mult, dar suntem și noi limitați și de numărul de utilaje și de forța de muncă. Pe undeva ne onorează că așteptările târgujenilor sunt mari de la noi, dar suntem dezamăgiți că de multe ori chiar nu putem face totul, pentru că nu că nu s-ar putea, dar efortul bugetar ar fi prea mare ca să aducem un număr extrem de mare de utilaje, de mijloace de transport, de mijloace de încărcare. Eu știu că sunt poate 2-3 săptămâni pe an de disconfort, dar iarna are și părțile bune și părțile rele. Așa trebuie este. Să o tratăm ca atare. Îl avem în legătură telefonică pe domnul Virgil Drăgușin, subprefect de Gorj. Bună seara, domnule subprefect! Bună seara, salut invitatul dumneavoastră și bună seara tuturor telespectatorilor Gorj TV. Ne-am fi dorit să vă avem în platoul Gorj TV, dar știm că sunteți la datorie. Faceți parte din Comitetul pentru Situații de Urgență și în acest moment sunt sigură că aveți de lucru. Spuneți-ne despre ce este vorba, domnule subprefect, care mai este situația? Da, într-adevăr, și județul Gorj, începând cu ora 6 din această dimineață, se află sub avertizare de cod galben
pentru Viscol și Ninsori, fapt pentru care la nivelul județului Gorj instituția prefectului împreună cu inspectoratul pentru situații de urgență au activat grupa operativă de lucru pentru situații de urgență cauzate de fenomene meteorologice, etapa 1, din care mai fac parte alături de noi principalele instituții cu responsabilități în această situație, mă refer la Inspectoratul pentru Jandarmi, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, Inspectoratul Poliției Județene Gorj. Fiecare dintre membrii acestei grupe de lucru a trebuit să-și facă datoria, ar trebui să coordoneze toate activitățile ce înseamnă intervenția în caz de asemenea situații și de la prima oră, de la ora 6, s-a acționat pe toate drumurile naționale, drumurile județene, astfel încât principalele activități economice din județul Gorj, viața socială, viața cetățenilor să nu fie afectată de condițiile meteo nefavorabile. Până în prezent v-au fost semnalate probleme undeva în județul Gorj? Din fericire pot spune că până la această oră și pe ultimul raport care a fost întocmit de Inspectoratul pentru Situații de Urgență la ora 18, nu am înregistrat evenimente deosebite în județul Gorj. Se circulă pe toate drumurile naționale și județene în condiții de iarnă. Mijloacele mecanice de intervenție pentru dezăpezire se află în teren. Se participă cu un număr important de efective din partea instituțiilor Ministerului Administrației și Internelor, mă refer la poliție, jandarmi, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, dar și personal civil de la CNADR, secția de drumuri naționale Gorj și drumurile județene Gorj. Zona cu cea mai vulnerabilă pentru județul Gorj, mă refer la drumul național 67C Novaj Rânca, care data trecută din cauza viscului a trebuit să-l închidem. Astăzi, datorită acțiunii și intervenției colegilor noștri din teren de la prima ora dimineții, am reușit să menținem deschis pe toată durata zilei acest drum și pe informațiile care le am în acest moment, nu există premize, nu există motive de a dispune eventual la închiderea acestuia. Am înțeles, vă mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră. Vom păstra legătura pentru a-i ține la curent pe telespectatorii noștri și pe cetățenii județului Gorj, de ce nu, cu toate informațiile de ultimă oră. Deocamdată vă mulțumesc, domnule subprefect. Și eu vă mulțumesc și cu multă plăcere vom aduce la cunoștința tuturor gojenilor tot ceea ce privește această activitate, dar să sperăm că nu vom avea vești proaste, ci doar faptul că instituțiile responsabile își vor face treaba în toată această perioadă. Să sperăm că așa va fi. Vă mulțumesc încă o dată. O seară bună. L-am avut prin telefon așadar pe subprefectul de Gorj, Virgil Drăgușin. O să mai luăm legătura pe parcursul acestei emisiuni și cu alte persoane, cu alți factori de decizie. Vă invit și pe dumneavoastră, dragi telespectatori, să intrați în legătură directă cu noi sau să ne trimiteți mesaje la numărul afișat pe ecran, să ne spuneți cum s-a dezăpezit la dumneavoastră în zonă, dacă a avut loc această acțiune sau dacă nu. Domnule Zaharia, câte utilaje se folosesc în municipiul Târgu Jiu? În momentul de față, pentru acesta, noi avem 17 utilaje, care 10 din ele sunt multifuncționale, au și lamă și dispozitiv de împrăștiat material antiderapant, iar o parte sunt numai cu lamă, iar 2 dintre ele numai de împrăștiat material antiderapant. De la an la an, noi ne-am mai îmbunătățit și am mărit numărul de astfel de utilaje, având în vedere că și orașul se dezvoltă. Dinamica orașului este în creștere. Știți foarte bine că au fost date în folosință câteva cartiere noi, cartierul Tismana, cartierul ANL, după care au fost sistematizate localitățile componente Slobozia, Ursați, Polata, Preajba. Deci noi nu facem rabat pentru că avem trafic rutier foarte important și chiar transport în comun și sunt două zone destul de vulnerabile. Dacă vă amintiți, coasta de la Preajba, cum îi spunem noi, și cea de la Polata, nu ne permitem ca un mijloc de transport în comun să patineze, Doamne ferește, să se întâmple ceva. Deci fiecare această localitate componentă are câte un utilaj strict pe acea zonă și supraveghează. Și vă spun că în parcursul unui schimb de 12 ore, cum lucrează utilajele noastre, cred că face de 3-4 ore acest traseu în așa fel încât să nu fie vulnerabilități.
Spuneați că de la an la an ați încercat să măriți numărul utilajelor. Recent ați achiziționat ceva? Noi, edilitar, avem numai o parte din utilaje. Deci, noi începând din luna august, pare așa că în august, când toată lumea se gândește la concediu, deja noi ne-am pregătit documentația împreună cu direcția tehnică din cadrul primăriei, serviciul gospodărie comunală, prin experiența acumulată, că n-am absolvit nimeni nicio academie de înalte studii pentru dezăpeziri. Deci suntem cu toții ingineri, avem experiență și asta ne-a dat o anumită expertiză și întotdeauna ne facem calculul și la fiecare an învățăm câte ceva. Dom'le, anul trecut am avut asemenea problemă, anul acesta trebuie să o îmbunătățim. Am reușit pe parcursul anului trecut să ne mai dotăm și noi două autobasculante, pentru practic aceste utilaje sunt autobasculante care practic se folosesc pe timp de vară și în restul anului în șantier, dar ele numai că sunt dotate cu aceste sisteme de lamă și pentru material antiderapant. Avem și anul acesta un obiectiv, deja pe lista de investiții am prins și noi, deja și la primărie, primăria fiind acționarul principal, 95% din capitalul nostru am mai avansat o propunere pentru câteva utilaje, dar știți cum este bugetul. Sperăm de la an la an să ne îmbunătățim sau chiar am putea în câțiva ani de zile să ne câștigăm o anumită independență, să nu mai apelăm să scoatem la licitație aceste utilaje. Dar deocamdată încă mai depindem de acest lucru. Da, așa este. Să sperăm că vin și vremuri mai bune, pentru că ne-am săturat să dăm din colț în colț. Din punct de vedere tehnic, chiar să am eu 17 utilaje, vă dați seama, pe 3 schimburi ar trebui să am la dispoziție cel puțin 51 de conducători auto, ceea ce este foarte, foarte greu. Deci așa în momentul este. De față am 20 ceva de conducători auto pe care sunt pe 3 schimburi și îi folosesc. Îl avem în legătură directă cu noi și pe domnul Ion Tudor, directorul Secției Naționale de Drumuri Târgu Jiu. Bună seara, domnule Tudor! Ne spun colegii seara, noștri că vă grăbiți. Destul de greu vă aud. O să-mi cer scuze dacă există riscul să se întrerupă telefonul. Oricum, sigur, cele mai multe date și informațiile exacte și corecte, mă auziți? Da, vă ascultăm. Cele mai multe date se vor lua din vocea unică, adică de la prefectură sau de la ISU. Noi toate informațiile le concentrăm la prefectură, la comandamentul județean, de la nivelul întregului județ. Dar, până atunci, vreau să vă spun că suntem la muncă, sunt peste 45 de utilaje în continuare pregătite, plus, pregătite, care acționează, plus 10 utilaje de la cele, de la societățile care lucrează. Da, vă ascultăm. Care lucrează, domnule, de la Rovinar la Petroșani. Greu a fost, dar vom fi în continuare prezenți. Vom fi în continuare prezenți în drum. Atenție când se pleacă la drum, atenție. Vă rog, pentru celelalte amănunte și pentru orice amănunte, apelați, vă rog, cu încredere și fără rezervă acolo la prefectură. Toate datele sunt concentrate pentru a putea să vă... Noi vrem să vă informăm corect, vrem să vă ținem la curent cu starea drumurilor. Sperăm că la noapte să trecem și de acest ultim hop, urmând să vedem ce va mai fi în continuare. Am stat Eu nu de știu vorbă. Dacă vă mai auziți. Am stat de vorbă. Nu cred că vă mai auzi. Am stat de vorbă mai devreme și cu domnul subprefect, apropo de ceea ce ne spuneați dumneavoastră. Ne-ar interesa însă cum se circulă și dacă se circulă bine, să spunem așa, cu situația de față, totuși pe timp de iarnă în județul Gorj. Am înțeles ceva de domnul subprefect și dacă se circulă bine. Se circulă greu, condiții de iarnă, dar se circulă bine. Atenție, cei care merg la drum, se circulă cu mai multă atenție, cu mai multă responsabilitate. Dacă m-ați înțeles, este acest fapt. Nu avem drumuri închise, nu avem drumuri blocate. Suntem la activitate, suntem la muncă. După ce trecem de acest hop, cu siguranță vom avea timp și de analize și de propuneri și de, știu eu, sfaturile pe care le vom primi, dar de la meseria și de la cei care se pricep. Mulțumesc! Nu vă mai aud. Vă mulțumim și noi, domnule director. Mult succes acolo la datorii, aveți nevoie.
Da, am vorbit și cu domnul Tudor. Revenim la discuția noastră în platou, însă după un scurt moment de publicitate. Am revenit în direct. Îl avem invitat la Gorj TV pe domnul Alexandru Zaharia, director edilitara, și discutăm despre cum se face dezăpezirea în municipiul Târgu Jiu și în județul Gorj. Asta pentru că am luat și o să luăm legătura și cu alte persoane prin telefon. Avem și două numere afișate pe ecran, unul pentru a intra în legătură directă cu noi, altul pentru a ne trimite mesaje. Avem deja și mesaje. Vă întreabă un telespectator, domnule director, sau mă rog, vă îndeamnă să luați legătura cu domnul primar, să-i puneți la treabă și pe cei care primesc ajutor social. Da, i-avem. Sunt foarte puțini, într-adevăr, dar cei care sunt, i-am folosit, nu neapărat de când a nins, și înainte. Sunt la dispoziția serviciului gospodărie comunală, fie că au avut dumnealor acțiuni individuale, fie acțiuni de curățenie în comun, am folosit această muncă. Nu, numeric nu este foarte mare, dar cei care sunt și-au adus aportul. Apropo de oameni, câți oameni sunt angrenați în această acțiune de îndepărtare a zăpezii din municipiul Târgu Jiu? Toate serviciile, vă dați seama, cei care se ocupă de parcuri și zone verzi, au obligația să curețe toate aleile din parcurile. Deci aici nu mă refer la parcul central și parcul de la Coloană, că avem pe altcineva acolo, dar sunt atâtea parcuri în Târgu Jiu, începând din Debarcader și terminând cu parcul Lido, plus trotuarele aferente. Deci acolo cei 40-50 de angajați care sunt trebuie să facă treaba asta, plus că trebuie să mai golești și coșurile, trebuie să mai faci și curățenie, chiar dacă este zăpadă, să mai aruncă un pet, o hârtie. Salubritatea cu cei 70 de oameni pe două schimburi, vine schimbul de noapte de la ora 2 noaptea până la 10:30, ei deja o parte intră pe zona centrală și pe trotuare. Avem secția de prestări, construcții, o parte din ei avem prins în comandament că pentru fiecare utilaj dăm câte un muncitor pentru a însoți utilajul, pentru că mai apar neprevăzute. Se dă jos, mai ajută, mai dă cu lopata, eu știu, se înfundă un jnec. Deci toate activitățile sunt capacitate, în jur de 200-230 de oameni în această acțiune, dar v-am spus și plaja este foarte mare pentru că avem și obiectivele proprii ale noastre pe care le administrăm. Cei din piețe nu o să-i scot să facă ordine pe stradă când își iau și ei trotuarele aferente piețelor, zona piețelor din municipiul Târgu Jiu, cei la Târgu de Gro la fel, la Târgu de Animale. Deci fiecare serviciu, dar ponderea pentru oraș o reprezintă salubritatea, zonele verzi. Dacă este să vorbim despre materialele folosite, cât s-a folosit și ce s-a folosit în această perioadă? Câteva zile, ce-i drept? Dar, da, într-adevăr, pentru nici o săptămână am folosit cantități destul de mari, cam în jur de 1100-1200 de tone de material antiderapant. Avem suficient, mai avem sare pe stoc, avem nisip aprovizionat câteva mii de tone pentru că avem un depozit în stația de mixturi asfaltice și avem rezervă de nisip. Nu se pune problema să rămânem fără material antiderapant. Preparăm pe măsură ce se mai consumă din el, că avem sare pe stoc, deci nu este o problemă. Folosim și clorură de calciu. Am folosit 7-8 tone de clorură de calciu solidă pentru că pe trotuare, aceste trotuare care sunt din pavele, din beton, folosim clorură de calciu solidă. Pe zona centrală folosim o cloră lichidă, am aprovizionat 20.000 de litri, am folosit în jur de 6-7.000 de litri, deci ne va ajunge pe toată perioada de iarnă. S-au folosit din materialele aferente, deci suntem în grafic, să spun așa, chiar dacă iarna s-a condensat pe un palier de numai 6 zile cu ziua de astăzi, începând de vinerea trecută. Funcție de cât va fi de lungă iarna, cu siguranță avem capacitatea și posibilități să ne mai aducem materiale, dar din experiența anilor anterior, cantitățile pe care le-am aprovizionat ne-au fost suficiente până la sfârșitul iernii. Da, să sperăm că așa va fi și de acum încolo, pentru că trebuie să recunoaștem, iarna a venit destul de târziu, ne așteptam să sosească cei drept mai devreme, nu va lua prin surprindere. Nu ne-am luat, așteptam și noi de sărbători zăpadă, ne-am fi bucurat, în mod special pentru cei mici care și-ar fi dorit cu siguranță să se bucure de sărbătorile de Crăciun, de Anul Nou,
n-a fost să fie. Deja a venit foarte mult în a doua jumătate a iernii, dar creează și disconfort și asta nu mai place unora. Dar asta este situația. Este iarnă, se circulă relativ bine, mai sunt și porțiuni, v-am spus, prin cartiere și anumite alei unde se circulă ceva mai greu, dar se circulă. Deci noi suntem verificați și monitorizați de către Inspectoratul de Poliție, în mod special de poliție, a Serviciul Poliției Rutiere. Dumnealor sunt abilitați, dacă nu ne facem datorile, să fim chiar amendați ca operatori, dar n-a fost cazul. Din câte am înțeles, în acest palier de 5 zile a fost un singur accident, o singură ciocnire cu pagube minore. Informațiile pe care le avem de la unitatea spitalicească de profil, prea multe fracturi nu sunt, adică suntem pe o notă obișnuită, pe o medie obișnuită și a ciocnirilor ușoare. N-am avut un accident deosebit de grav cu, eu știu, pierderi de vieți omenești, un lucru foarte, foarte bun pe raza municipiului Târgu Jiu. În această perioadă toate utilitățile au funcționat, asta în meritul autorităților locale, pentru că n-au fost întreruperi de gaze, n-au fost întreruperi de curent, de apă curentă, deci au funcționat toate. Din fericire au funcționat în municipiul Târgu Jiu, cei drept, da, așa este. În Gorj însă au fost zone cu probleme, trebuie să o recunoaștem. Așa este. Se mai întâmplă, iar nu-i ca vara, cei drept. N-am expertiză să mă pronunț la nivel de județ, am cunoștințe ce se întâmplă în orașul nostru, pentru că participăm la raportul de la 7.30, unde domnul primar analizează toate sesizările, toate reclamațiile și de acolo suntem și noi informați, chiar dacă nu sunt activitățile noastre și sunt conexe, avem posibilitatea să ne informăm și de celelalte servicii, cum și în ce parametri funcționează. Domnul primar a tot făcut apel la serviciile de specialitate, la poliția locală, la Direcția de Protecție Socială, să depisteze cazuri de cetățeni dacă sunt izolați, dacă n-au capacitatea să se aprovizioneze cu produsele de strictă necesitate, pâine, lapte, să intervenim rapid și să dăm o mână de ajutor. Aceste lucruri se centralizează. Deci nu se scapă cam nimic din ce se poate face, pentru că e meritul dumneavoastră, media, pentru că aduceți în fața opiniei publice din alte județe, din alte, da, colțuri ale țării, ne facem și noi lucruri, într-adevăr, dar acolo, într-adevăr, este o zonă defavorizată din punct de vedere climateric. Eu sunt născut în Ialomița, în Bărăgan, știu iernile din Bărăgan ce violente erau, dar faptul că suntem într-o poziție geografică favorizată, avem iernile cu căderi de zăpadă, dar fără viscole. Da, dacă putem să spunem așa, încercăm să vedem cum este iarna la Bâlteni. Îl avem în legătură directă cu noi pe domnul Gheorghe Păsărin. Bună seara, domnule primar, vă mulțumesc pentru că ați intrat în legătură directă cu noi. Spuneți-ne care este situația în Bâlteni. Ați reușit să îndepărtați zăpada de pe străzi? Să rămână dumneavoastră și colegilor de platou să le spun, nu știu cine sunt. Da, am reușit până la ora asta și suntem în plină desfășurare, să spunem, a activității, pentru că mâine dimineață s-a anunțat în Gheș și încercăm să degajăm tot ceea ce se poate degaja, astfel încât să nu mai existe riscuri pentru a nu se putea circula pe drumurile comunei Bâlteni. Spuneți-mi cât s-a cheltuit, dacă sunteți în grafic cu cheltuielea. Deci vă spun sincer că s-a cheltuit foarte puțin. Am avut materialul antiderapant asigurat din vară. Firește, sunt niște cheltuieli, indiferent că le facem vară sau în toamnă, dar am învățat ceva, că vara ne facem sanie și iarna car. Și atunci ne asigurăm din vară de materiale care ne sunt necesare pentru dezăpezire și nu s-a cheltuit foarte mult. Am obținut și un preț bun de la prestatorii de astfel de servicii
Și eu cred că cetățenii sunt mulțumiți, iar dacă mai sunt nemulțumiri, încercăm să le remediem astfel încât în dimineața zilei de mâine să nu mai fie niciun fel de problemă pe nicio drum comunal al Comunei Buldei. Am văzut la televiziunile centrale că au fost, din păcate, cazuri de oameni care au rămas înzăpeziți, oameni care înghețau pur și simplu în mașini. V-aș întreba dacă pe raza localității pe care dumneavoastră o administrați există centre în care oamenii s-ar putea refugia în caz de nevoie? Avem un centru amenajat în satul Bâlteni, în cadrul internatului din grupul școlar Bâlteni. Nu au fost probleme de genul ăsta, suntem pregătiți, nu este niciun fel de problemă, însă e adevărat că îmi doresc să nu fie astfel de evenimente și după cum au fost drumurile, cel puțin de la Târgu Jiu la Bâlteni, nu au fost astfel de cazuri. Am înțeles, să sperăm că nici nu vom înregistra. Vă mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră. Pentru puțin o seară bună vă doresc și dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră. Vă mulțumim. Așadar, la Bâlteni lucrurile sunt în regulă, ne bucurăm să aflăm. Mă bucur, da, pentru faptul că sunt localități la noi în județ care nu are probleme de genul acesta. V-am spus, geografic stăm foarte bine. Dacă din punct de vedere economic este un impediment că nu suntem pe un culoar foarte bun, din punct de vedere geografic în această depresiune, avem cel puțin un avantaj și noi. Da. Aș vrea să atingem un aspect important, zic eu, sesizări din partea cetățenilor. S-au primit în această perioadă ce fel de sesizări, ce nemulțumiri au până la urmă târgujenii? Bine, în această perioadă este cert, majoritatea sesizărilor a fost din partea cetățenilor pentru că s-a intervenit mai greu și mai târziu, v-am spus, pe artere foarte înguste. Sunt cartiere, vă dau exemplu, cartierul Panduri Est, unde este deja un cartier micuț, străzile sunt foarte înguste și pe fiecare stradă mai este parcată și mașina. Și nu o mașină la rând. Noi avem utilaje și de dimensiuni foarte mari pe care le folosim pe bulevarde și de dimensiuni mai mici. Dar lama cu care acționează sunt aproximativ egale. A riscat totuși să intri, să-i lovești mașina, omul zice, doamne, mai bine îmi lăsai zăpada decât să-mi lovești mașina. Alt incident. Trebuie să avem grijă. Aceste utilaje dezvoltă o anumită putere, patinează, este gheață, este foarte riscant. Am intervenit mai greu acolo, ne-am dus, ne-am străduit, am rezolvat, rezolvăm problema. Și vin aceste sesizări, pe bună dreptate, dar v-am spus, nu rămâne nicio sesizare pe care să nu o tratăm cu mare seriozitate și știți foarte bine că domnul primar este foarte riguros la acest capitol și v-am spus că fiecare raport dimineața începe cu caietul de sesizări 9-4 și fiecare este analizată cu fiecare director de la societate sau șef de serviciu din primărie. Deci astea sunt în principal. În ceea ce mă privește pe mine, următoarele sesizări se referă la câinii fără stăpân și toți suntem aici dacă divagăm. Lucrăm la un nou regulament pentru că s-a aprobat hotărârea de guvern 1059. În luna februarie vom intra în Consiliul Local cu acest nou regulament. Este un regulament foarte stufos și foarte greu și foarte complicat, dar este foarte bine documentat prin faptul că fiecare știe ce trebuie să facă. Ce trebuie să facă autoritatea publică locală, ce trebuie să facă operatorul, ce trebuie să facă cetățeanul, ce trebuie să facă fundația. Deci acum nu mai stăm să ne interferăm noi acțiunile, că nu ne facem treaba fiecare. Aici încolo lucrurile sunt foarte clare și sperăm să avem rezultate. Numai prin faptul că a fost publicat în Monitor Oficial documentul respectiv, deja a crescut numărul de adopții. Primim un sprijin și din partea Asociației de Protecție Animalelor, deja a adoptat și dumnealor, caută deja resurse financiare și potențiali
clienți pentru a adopta cât mai mult câini, dar v-am spus, probabil într-o emisiune din sfârșitul lunii februarie sau martie pe această temă și la alte televiziuni, o să îl dezbatem public pentru că vrem să informăm cetățenii, pentru că și dumnealor au o mare responsabilitate. Așa este și este totuși un subiect care prezintă interes pentru foarte, foarte multă lume. Acum însă aflăm ce se întâmplă la Tismana. Îl avem în legătură directă cu noi pe primarul orașului Tismana, domnul Marian Slivilescu. Bună seara, domnule primar! Bună seara, Sărumâna! Salut cu stimă pe toți cei prezenți în studioul dumneavoastră. Eu nu mă aflu în fața televizorului, sunt pe o porțiune din drum din satul Racoți, cel mai de sud sat al localității noastre, împreună cu două utilaje realizăm ultimele porțiuni din dezăpezirea acestui sat. Cum a decurs această acțiune, domnule primar? Aveți și dumneavoastră o suprafață destul de mare de acoperit. Foarte mult, 78 de kilometri de drumuri interioare. E adevărat că suntem străbătuți și de două drumuri, unul național și unul județean, 67 de și 672, mă refer la cel județean, dar ponderea mare o au străzile, ulițele, aleile noastre și, după cum știți, localitatea noastră este cu cele 10 sate și zona urbană, în zona deluroasă și montană. Avem 9 sate în zona de deal și unul în zona montană, vorbesc de satul Sohodol. Este în fiecare an, sigur, un test pe care primarul trebuie să-l dea în fața locuitorilor, ceea ce privește planificarea, organizarea și coordonarea, reglarea activităților de dezăpezire. Da, să sperăm. Anul acesta, vă rog, un an mai abundent în zăpadă decât cel decât sezonul trecut, ne-a creat oarece probleme. Le-am rezolvat până acum, nu avem drumuri închise, blocate. Avem o dezăpezire care se desfășoară cu 4 utilaje a unei firme în urma unei licitații pe care am organizat-o încă de la jumătatea lunii octombrie și am pus atunci condiții care sunt adaptate localității noastre, respectiv tractoare forestiere cu lamă de zăpadă și cel mult un plug purtat, la care se adaugă două utilaje pe care noi le-am achiziționat, un buldo excavator și un tractor pe care îl folosim pentru transportul zăpezii în situația în care aceasta nu poate fi aruncată în extremitatea laterală a drumurilor. Sperăm că locuitorii apreciază eforturile noastre. Eu le mulțumesc tuturor celor care au înțeles și greutățile prin care trecem, faptul că noi avem niște priorități stabilite și anume traseul microbuzelor școlare, după aceea traseul mașinilor care aprovizionează cu alimente, după aceea traseul spre centrul civic al localității unde se găsește centrul de permanență, dispensarul și celelalte instituții publice, bineînțeles lăcașurile de cult și ajungem până la urmă la poarta fiecărui cetățean. Le mulțumesc tuturor celor care au înțeles aceste priorități, celor care ne-au sprijinit în măsura posibilităților dânșilor cu o lopată, uneori și cu o vorbă bună, cu un ceai fierbinte la cei care sunt pe utilaje, uneori și 12-13 ore. Sperăm să facem față în continuare. Să sperăm că așa va fi. Vă mulțumesc pentru intervenția dumneavoastră. Și eu vă mulțumesc pentru interesul pe care îl manifestați față de acțiunile și de problemele, sigur, oamenilor. Sărumâna! O seară bună! Iată că se lucrează, l-am găsit pe domnul primar în teren. Dânsul este un tip activ, domnul primar, și mă bucur că are rezultate bune. Da. Spuneți-mi ce urmează, domnule director, să faceți în Târgu Jiu, ce acțiuni
de îndepărtare a zăpezii? Ce zone? Păi o să continuăm deja de aici, trecând valul ăsta de zăpadă abundent, de la noapte, de mâine începem să îmbunătățim confortul, cum spunem noi, să supralărgim străzile, să luăm în calcul străzile înguste. De exemplu, la noapte am dat ca punct de lucru sensul giratoriu din 16 februarie. Este un sens de giratoriu mai micuț și este o intersecție foarte aglomerată. Deja mâine, în primele două zile, trebuie să identificăm zonele cele mai defavorabile din oraș, în așa fel încât să fluidizăm traficul din oraș. O să continuăm acțiunea de ridicat zăpada. Deja noi am început de pe principale artere, de la instituțiile publice, primărie, prefectură, Consiliu Județean, pe Bulevardul Unirii, zona Parcului Central. O să ne extindem cu această acțiune, dar ne-am dorit să mai vină și căldura, să mai topească natural, să reducem prețul de cost. Pentru că, practic, bugetul este tot al orașului și parcă dacă nu ne ajută și natura să transportăm apă, nu prea aduce plus valoare. Da, avem și câteva mesaje pe final de emisiune, o să încerc să le dau și citire. Drumul județean care trece prin comuna Arcani. Nu sunt mulțumit de cum s-a făcut dezăpezirea. Mașina a trecut după 6 ore de când a intrat codul și atunci când a trecut mergea cu plugul pe sus. Cum este posibil așa ceva? Este gheață jos și mașinile derapează. Nu a fost dată nici cu nisip. Toate drumurile județene pe care le-am văzut erau aproape ca drumurile naționale. Vă rog să luați măsuri. Nu putem lua noi măsuri, dar putem să punem niște întrebări. Vă promit că reporterii Gorj TV vor încerca să afle niște răspunsuri pentru dumneavoastră în cursul zilei de mâine. Bună seara, aș dori să fac un comentariu referitor la întrebarea dumneavoastră. Sunt din comuna Mătăsar și pot spune că drumul care leagă Mătăsariul de Târgu Jiu, mai exact satul Strâmba Vulcan, se poate spune că este chiar bătaie de joc, ținând cont că la fiecare zăpadă acest drum este imposibil de practicat. Este strigător la cer că cei care se ocupă de acest drum preferă să vadă mașini blocate și lovite în loc să ia măsuri. O să ne ocupăm și de acest aspect semnalat de dumneavoastră. Din păcate, iată, se întâmplă și lucruri mai puțin dorite și oamenii sunt cei care se lovesc de ele. Da, colegii de la drumurile județene au și dumnealor și un grafic, au și utilaje, dar este foarte greu. Este foarte greu și într-un timp relativ repede, v-am spus că totul e instantaneu. Probabil că au și dumnealor priorități, au destule zone urgente, dar cu siguranță în noaptea aceasta o să ajungă și pe zona Strâmba, în așa fel încât și cetățenii de acolo să beneficieze de posibilitatea de a veni către Târgu Jiu. Domnule director, eu vă mulțumesc pentru prezența în emisiune. Vă doresc mult succes și să sperăm că iarna se va opri aici. Noi ne dorim să se oprească aici. Ne-a ajuns câteva zile, ne-a ajuns zăpada de pe străzi. Da, nu neapărat, poate să mai ningă, cantățile de zăpadă să fie mai micuțe, să le putem gestiona mai repede. Și eu vă mulțumesc pentru invitație și eu oricând cu multă plăcere și pe alte subiecte pentru cetățenii orașului Târgu Jiu. Vă mulțumesc, doamnelor și domnilor, emisiunea noastră a ajuns la final. Vă doresc o seară bună. La revedere!